Bună dimineața, România! Bună dimineața, București! Astăzi o să jucăm Quack pe un server foarte șmecher și care nu intră cont premium. Și hai să intrăm pe o mapă. Ce? 2 pe 8, intrăm pe asta. E liberă. De-abia am jucat pe mapa asta. Speram să mă dea la castel. Da. E o mapă foarte bună. Foarte șmecheră. În 10 secunde deja? Mamă, nu se poate. Am făcut primul kill. Nu, dai de kill. Nu se poate să duci 1000 de kill-uri. Și nu se dă mai Dumnezeul coacului. Nu există așa ceva. O să mai primul loc cu 3 kill-uri. Eu am băut pe ăla? Da, cred că eu. Cred că am mai făcut un kill. Să ies pe primul loc sau... Da, toți sunt pe primul loc. Deci mai chiar. Îmi place acest joc, sper că o să vă dau și dumneavoastră vouă acest server și să jucați, dacă n-aveți cont premium, să jucați pe acesta. Dacă nu, o să vă mai... Și acest server necesită nu știu ce chestii, să nu aveți skin sau să aveți niște skinuri, nu știu cum. Nu o să... Nici acesta nu o să vă lase. Trebuie să inventați voi pe acolo parol și scrieți eu. Și cred că vă dă, pe mine nu mă lasă pe skinul meu Cyberradius, mă lasă doar pe un skin de fată care are. Cred că am zis și în episodul de One in Chamber. Hai, frățică, mă, hai, tată, hai. Că eram pe primul loc, acum suntem pe al treilea. Păi merge și așa. Scuzați-mă pentru asta. Și acum o să continuăm. Dam pam pam la toc Imperiul. Cine e pe primul loc? Ai, frate, măcar că pe ce loc sunt? Pe al treilea, pe 1, 2, pe al patrulea loc. Merge și așa. Deci, cam asta a fost. Dar cred că o să mai facem o să mai jucăm pe o mapă și apoi încheiem episodul. Deci o să intru pe mapă și pun pauză și când intru pe mapă o să jucăm, da. Da, am revenit cu a doua parte și suntem la castel. La mapa pe nume Castle. Ce? Cine m-a nimerit? Cum m-a nimerit? Nu înțeleg cum, dar hai să vedem. Pentru veverițe. Exact, pentru veverițe, pentru animale. Mai ales pentru veverițele care mor în terare în cauza slime-urilor. Apropo, Terraria e un joc, un fel de Minecraft, ceva de gen. Doar că e 2D și da, nu e mai cool. Mi-e place mai mult. Da, lumii nu-i pase ție. Și ce se întâmplă? Da, trebuie să facem și noi un kill. Acum nu o să mai vorbesc, nici tu sper să nu mai vorbești. Ca să ne concentrăm să câștigăm un joc. Hai. Du-te, du-te. Visează, omul visează.
Ai, frate, un kill, Ce Dumnezeule. ești Terraria? Ce? Este creativ. Nu există. Asta e nașpa. Am făcut un kill. Mulțumesc, Dumnezeu, m-ai ajutat să fac măcar Eu te-am un kill. ajutat. Ajutat. Nu mai minți! Cum ai ajutat tu? Vorbeam cu tine. Ai, Dumnezeu, mai ajută-mă să fac încă un kill, să fac 2 kill-uri pe acest episod. De fapt, am făcut mai multe kill-uri. Da, bine, nu pe acest episod, pe această mapă. Din partea a doua a acestui episod. Dar nu înțeleg cât bani trebuie să strâng și eu să-mi iau și eu una mai bună la coacă, o coasă de asta mai bună, ce e. Trebuie să strângi 1000 de bani. Dar nu, eu ziceam de aia de piatră și nici de piatră n-am. Și scuzați-mă pentru asta, dar sună telefonul. Deci o să punem pauză. Nu punem pauză. Și punem pauză, da. Și da, s-a terminat jocul. Am stat un minut fără cu pauză și am făcut un kill. Și cam asta a fost. Sper că dați un like,